Bună seara și bine ați venit la un nou seminar de sănătate în cadrul programului de regenerare celulară pe care îl desfășor din luna septembrie anului trecut. Sunt Simona Ciucur, director LifeWave și colaborez cu firma asta frumoasă de aproape 2 ani de zile și sunt foarte mulțumită. Ca să fie o prezentare frumoasă, o să dau drumul unui PowerPoint și să și pornim așa. Tema de astăzi a seminarului este crește performanța ta prin fototerapie. Am ales o temă destul de interesantă, zic eu, și care pe mine m-a preocupat de foarte mult timp. Am fost crescută în a performa, da, și cred că foarte multă lume a fost orientat spre această latură. Astăzi o să vorbim cum ne ajută fototerapia să ne creștem performanța, apoi o să vă prezint o ofertă personalizată a folosirii plasturilor LifeWave și o să vă spun despre un program frumos pe care eu îl desfășor în grupul meu unde am o promoție în această perioadă și o să încheiem cu un exercițiu foarte ușor, cross-couple, prin care o să ne echilibrăm emisferele cerebrale și ca atare ne vom îmbunătăți coordonarea, memoria și ne vom activa creierul. Mă bucur că suntem aici împreună în această seară frumoasă de vineri, în energia solstițiului de vară care se anunță mâine dimineață, dar deja simțim energia unui nou început, da, sau cum l-am numit eu, câmpul de lumină, pe care putem să pășim cu încredere, deschizând larg ușa și începând ceva nou pentru noi, da? Uh, și prima idee cu care încep eu este aceea de prevenție, da? Pentru a avea o viață fericită, da? Și să ne bucurăm de viață, trebuie să fim sănătoși, da? Sănătatea nu o putem cumpăra. Pe mine m-a preocupat această tematică a sănătății și am investit în ea în ultimii 30 de ani. Deci, de tânără, că acum sunt o tânără pensionară de 61 de ani, da? Deci în ultimii 30 de ani am început să investesc în sănătate și să mă preocup de diverse tehnici, terapii, produse complementare, altele decât medicamente. Deci aveam eu fixul ăsta că doresc să aflu ceva natural, am citit cărțile lui Maria Treban și așa mai departe. Cam toți ați trecut prin diferite faze, da? Și tot ce am făcut eu puteți vedea în aceste imagini care vi le arăt între 2013 și 2024, când poate în 2013 eram și eu ca mai toată lumea frustrată, nemulțumită la locul de muncă, cu diferite așteptări și mai apoi mai liniștită, mai calculată, mai plină de bucurie, da, și cu altă lumină pe față. În ultimii 2 ani folosesc tehnologia cu lumină LifeWave, cu care am obținut rezultate foarte frumoase în creșterea vitalității corpului și a declanșării regenerării, chiar a vindecării, având niște provocări la nivelul plămânilor, cu niște pete care s-au diminuat față de uh, lățimea care o aveau, da, diametrul de până la 0,8 centimetri să ajungă pe la jumătate. Și de aceea vreau să vă spun că este minunat când îți dai voie să investești în sănătatea ta și să găsești soluții simple, da, care le poți folosi din confortul casei. De aceea vă invit, având în vedere această nouă poartă descrisă spre câmpul luminii, să folosiți lumina în vindecarea voastră și să investiți în această sănătate folosind plasturii, pentru că ei au foarte multe rezultate, da? În primul rând, eliberează și previn stresul, ne aduc mai multă energie, ne asigură un somn de calitate, ne dau focus, claritate mentală, ne cresc performanța
ne regenerează corpul, ne întineresc tenul și ne remodelează corpul. De fapt, în momentul în care începem să folosim plasturii, înseamnă că începem să avem grijă de noi, pentru că plasturele, n-ai cum să nu te vezi când lipești un plasture, da? Îți vezi acel membru pe care lipești. Începi să studiezi, să vezi pe ce faci tu acolo, de fapt, când îl lipești. Ce se întâmplă, da? Este vorba de un meridian energetic. Ce sunt acele meridiane, da? Ce se întâmplă când eu folosesc aceste produse și îți dai seama că, de fapt, totul în organismul tău funcționează pe baza unui echilibru energetic și este nevoie ca să fim sănătoși, ca organele noastre să primească energie și sânge suficient. Și atunci începi să te deschizi spre a te împrieteni și mai mult cu corpul tău și cine știe, poate a introduce și alte tehnici combinate ca să te simți din ce în ce mai bine. În primul rând, această tehnologie ne susține să evităm cheltuieli mari cu tratamente în viitor. De aceea eu recomand și celor tinerilor, studenților, elevilor care au provocări în a învăța, în a memora, avea o memorie mai bună, să înceapă deja să folosească acești plașturi care te pot ajuta să ai focus și concentrare, da? Fără să iei, eu știu ce alte medicamente, dar bineînțeles fiecare este liber să folosească soluția care o consideră cel mai bine, că îi se potrivește. Și acum să vorbim despre performanță, este un subiect care îmi place foarte mult și de fapt ăsta a fost și motivul pentru care eu am venit în Austria în anul 2005, pentru că locuiesc în Viena de 20 de ani acest an. Am fost într-un program de selecție de talent management de la OMV și am fost selectată să vin uh, să fac un curs de talent management de 2 ani de zile, da? Eu lucrând la PECO, satul mare fiind atunci șefa biroului comercial, deci mutându-mă de la IT în domeniul clienților și domeniul în care eu am lucrat a fost performance management, da? Deci am lucrat în performanță internațională și am făcut analize foarte multe privind piața de carburanți internațională și în același timp am pregătit o bază foarte frumoasă pentru toți colegii din toate țările, ca toată lumea să învețe și să cunoască toată compania, da? Deci s-a pus bazele performanței în comunicare, da? Comunicarea între colegi din diferite țări și ridicarea profesională a lor și bună înțelegere. Ce este performanța? Performanța este rezultatul acțiunilor ce integrează aptitudini, abilități și cunoștințe pentru a produce rezultate de valoare. Așadar, este importantă și aptitudinea, abilitatea, cunoștințe, adică ce știi, dar și rezultatele, da? Și fiecare dintre noi, cei care ne aflăm aici și toți oamenii, suntem unici. Fiecare avem valoarea noastră, fiecare avem locul nostru omul potrivit la locul potrivit este nu numai o frază, ci este și o chestiune foarte frumoasă și foarte interesantă. Deci fiecare dintre noi suntem capabili să obținem rezultate extraordinare, excepționale, să performăm, da? Dacă tu simți în acest moment că nu există acel loc pentru tine, poți să ți-l creezi, da? Poți să-ți creezi locul și să-ți dai voie să-ți creezi propriul tău loc, să fii propriul tău șef, să fii propriul tău angajat, în care să te motivezi singur și să obții performanța așa cum simți tu că ești în stare să faci. Domeniile de acțiune sau tematicile legate de performanță. În primul rând, majoritatea companiilor și majoritatea dintre noi ne uităm în direcția dezvoltării abilităților, da? Adică cunoștințelor, adică să studiem mult, să mergem la cursuri, da? Să ne calificăm, da? Și în același timp, tematica de asigurarea unui mediu optim de lucru, da, dotările corespunzătoare, respectiv liniștea sau condițiile de lucru, sunt de asemenea o preocupare în mediul întreprinderilor. Poate nu tocmai așa de perfect reducerea factorilor care afectează performanța.
Dar rămâne foarte interesantă temă încadrarea performantă a salariatului și anume motivarea lui, observarea lui și dezvoltarea talentelor pe care persoana le are. Este o tematică vastă care se poate discuta. Dar cel mai important lucru când vorbim de, în primul rând, de menținerea performanței sau de a nu scădea performanța, sunt următorii factori. Oboseala, epuizarea, stresul, pentru că dacă ești epuizat, ești obosit, n-ai cum să performezi. De asemenea, lipsa limitelor, da? Pentru că vrei să te remarci la locul de muncă, da? Bineînțeles, firma câteodată nu știe să își drămuiască capacitățile de resurse umane care le are și făcând economii, sarcinile devin din ce în ce mai mari și atunci tu nu știi să spui nu, ceea ce pe de o parte nu-ți face bine pentru că te obosește. De asemenea, o altă tematică interesantă este lipsa motivării, aprecierii sau a recompensei muncii, care rămâne o tematică deschisă. Eu lucrez și în domeniul sindical, deci cunosc aceste tematici. Chiar personal am avut tematici de genul ăsta și rămâne să te automotivezi, da? Să zicem. Dar, în orice caz, mediul de lucru nepotrivit, poluarea sonoră, respectiv dotarea necorespunzătoare, poate să fie de asemenea un factor care îți scade performanța ta. Așadar, nu ajunge numai să înveți, ci trebuie să ai și condițiile corespunzătoare ca să te desfășori, da? Adică să fii sănătos, să ai putere, să nu fii epuizat, să nu fii obosit și în același timp să ai condiții corespunzătoare ca să îți areți cunoștințele și să ai unde să ți le areți, da? Că și asta este o altă tematică interesantă. Și acum, pe lângă aceste ce le-am discutat, este foarte important de observat că corpul nostru mereu ne vorbește. În cazul în care noi suntem obosiți, în cazul în care noi avem tensiuni, în cazul în care poate nu avem chef, da? Și dacă nu dormim bine. Deci el mereu vine și ne spune prin simptomele care sunt că ceva nu este în regulă, da? Ce ar trebui să faci, da, în aceste condiții în care tu simți că nu poți să performezi, simți că ai aceste provocări? În primul rând, ai putea să folosești plasturii fototerapeutici care te pot ajuta prin să obții un somn liniștit, să ai vitalitate, să ai claritate, să eliberezi stresul, da? În al doilea rând, ai putea să înveți să te conectezi cât mai profund cu corpul tău, da? Să vezi, să observi, să începi să dai importanță acestor manifestări și să faci exerciții, da? Exerciții care să te ajute și să te mențină într-o stare de bucurie, într-o stare de vitalitate, într-o stare de energie, da? De asemenea, ce poți face prin aceste exerciții, da? Și aici vă spun domeniile în care eu mă orientez și care le coordonez prin grupurile unde eu îmi desfășor activitatea. Creșterea vibrației zilnice prin mulțumire și conectare în prezență, gestionarea emoțiilor folosind tehnici de elevare emoțională, exerciții simple Qigong de activarea meridianelor energetice a vitalității și de curățire a energiei stătute. Deci există foarte multe modalități prin care tu poți, da, ca să te menții într-o stare cu o energie corespunzătoare. Așadar, ca să îți crești performanța, ce ar trebui să faci, da? Să înlocuiești pastila, am zis eu pe scurt, cu un plasture. Să adaugi prezența, conectându-te cu corpul tău, văzând ceea ce faci, să nu stai mereu în gânduri, da? De să fii prezent și de asemenea să introduci exerciții simple și să perseverezi, adică să le faci zilnic, da? Ceea ce este foarte important, într-un mediu de lucru, într-o firmă, într-o întreprindere, unde lucrează mai mulți oameni, sunt necesare pauzele, pauze de vitalizare, pauze de activare, pauze de relaxare, da?
Și aici este o tematică pe care eu am introdus-o la locul de muncă unde lucrez momentan, deși sunt pensionară, mai am și un mic 16 ore pe săptămână. Este vorba de un program frumos de relaxare a sariaților sau de activare, mici pauze de 15 minute, 20, în timpul serviciului considerate plătite de către angajator. Pentru că sănătatea emoțională a salariaților este foarte importantă și ea asigură un climat de lucru optim, crescând motivația la locul de muncă. Un om mulțumit va emana în jurul lui o bucurie și o satisfacție, fapt ce va influența în mod pozitiv întreaga comunitate în care el lucrează. Sesiunea se va îndrepta spre învățarea de tehnici simple care să sădească mulțumirea și să elibereze emoțiile negative. Da, deci simpla întâlnire în care poate faci un exercițiu de râs, da? Sau un exercițiu de prezență, va aduce o altă stare, ceea ce va determina reînceperea muncii cu o altă chef, da? Și aici mă adresez în primul rând celor care sunt conducători de grupe, poate tineri manageri la început de drum, da? Poate chiar conducători de firme care poate vor vedea această înregistrare și care poate nu sunt în această seară aici prezenți, ca să înțeleagă și să vadă, poate, că este foarte important acest lucru în obținerea performanței și productivității la locul de muncă. Deci, și în acest domeniu eu vă pot ajuta pentru că am programele mele, programul meu pe care îl desfășor la firmă și respectiv dacă considerați că aveți nevoie, da. Dar aceasta este o paranteză despre performanță, pentru că tematica de astăzi este în a obține o tehnică simplă și foarte benefică, cum este fototerapia, care să mă ajute pe mine să-mi cresc performanța. Și cum putem să facem acest lucru, da? Cum o pot crește performanța? Pe de o parte, eliberez stresul și mi-aduc claritate și somn liniștit folosind plasturile AEON. De asemenea, îmi cresc energia vitală și am mai multă energie folosind energie enhancer și îmi aduc rezistența, performanța și regenerarea folosind X39 și X49. Așadar, înlocuiește pastila cu plasturele, da? Deci, încearcă să introduci aceste concepte și o să vezi că te vei simți din ce în ce mai bine. Cine este compania cu care eu colaborez? Compania LifeF folosește o biotehnologie inovatoare ce îmbină fototerapia modernă cu principiile străvechi ale acupuncturii. Ea este fondată în anul 2004, da? Și se vând circa 1.200.000 de plasturi zilnic, 700.000 de pachete lunar, sunt deja peste 80 de studii clinice de specialitate, are o distribuție globală în cele mai reglementate piețe din lume și este oportunitatea a la puterea a treia plus pentru 2024 și 2025 conform Business from Home, pentru că tot acest business se poate face ușor de acasă, da? Profitul în anul trecut este 550 de milioane de dolari. Deci ăsta este profitul pe anul 2024. Da? Pe anul 2023 cred că a fost vreo 450 de milioane de dolari. Are o misiune filantropică și desfășoară activitate socială de donații. Vedeți aici acești omuleți simpatici care prezintă diferite punctulețe albe pe punctele de acupunctură. Da? Și eu am avut un plasture, dar l-am mutat, de fapt doi am avut astăzi, unul am avut și i-am suprapus, îi am aici, unul aici, da? Pentru că am simțit la un moment dat că parcă rănutam și unul, aici era un aion și aici am pusesem un glutation, da? Și apoi am fost la niște cumpărături și i-am suprapus, da? Deci așa arată un om luminos, da? Care o stea în frunte, eu așa zic, da? Deci dacă vreau să dorm bine, acum nu știu că nu mă văd în oglindă cât de la mijloc l-am lipit,
îmi lipesc aici un plastur a Eon de regulă sau a la Vita, da? Și am un somn profund odihnitor. Dar o să discutăm și despre Eon imediat. Cine a dezvoltat această tehnologie este un om foarte simpatic, da, și foarte sociabil și foarte inteligent, bineînțeles, David Schmidt. Domnul Schmidt, David, este un cercetător american specializat în tehnologii de producere a energiei, atât pentru aplicații militare cât și comerciale. Această tehnologie a luat naștere după ani de cercetări intense, în care domnul David a fost preocupat de a găsi un concept prin care să crească în mod natural energia și rezistența prin creșterea arderii grăsimilor, utilizând comunicarea fără fir cu corpul uman prin fototerapie. Și, de fapt, ce este fototerapia? Această știință a fototerapiei este veche de aproape 100 de ani și folosește lumina, deci fototerapie. Folosește lumina pentru a îmbunătăți starea de sănătate a corpului, da? Și noi, majoritatea care ne-am întâlnit astăzi, suntem oameni în lumină, da? Oameni care suntem preocupați de tehnologiile noi, suntem preocupați de a ne vindeca prin lumină, da? Prin a ne conecta cu sursa creatoare. Deci înțelegem poate și mai mult ce înseamnă această lumină. Tehnologia Live folosește fototerapia pentru a stimula diferite puncte de energie în corp. Acestea sunt punctele de acupunctură pe care le cunoaștem din medicina tradițională chineză și chiar dacă nu le cunoaștem, le putem cunoaște, pentru că nu este foarte dificil, este o bibliografie foarte vastă. Și energia în corpul nostru circulă pe acele meridiane energetice, care sunt 6 perechi, da? Și meridianele energetice, prin energia care circulă, asigură energia vitală corpului nostru. Stimulând aceste puncte de acupunctură, circulația pe meridiane va fi îmbunătățită, pentru că se întâmplă de regulă că există anumite blocaje, majoritate provenind de la emoții, da? Și aceste blocaje vor determina ca energia noastră să nu circule pe meridiane continuu, să existe energie stătută, da? Care va bloca poate alimentarea corespunzătoare organelor cu energie și atunci vom avea diferite provocări în corpul nostru. Îmbunătățind această energie, vor duce la declanșarea autovindecării. Deci, practic, corpul nostru se va vindeca singur. Aceasta este și starea naturală în care noi ne-am născut. Noi ne-am născut toți cu bunăvoință, compasiune și iubire, în echilibru. Starea de vindecare este o stare de echilibru în care nu există nici un dezechilibru, în care nu există noțiunea de boală, în care corpul este perfect și se simte bine. Însă, datorită vieții provocatoare, cu diferite emoții, traume, stres și așa mai departe, aceste emoții au determinat blocajele pe meridiane, da? Și ca atare există provocări la fiecare dintre cei prezenți și la toată lumea, de fapt. Ce conțin plasturii? Vedeți aici în partea de jos 2 plasturi, unul alb și unul maro, pentru că există și pachete care conțin perechi, da? Acest plasture conține un amestec brevetat de cristale organice naturale, oxigen stabilizat, apă purificată și aminoacizi de origine vegetală. Ei au o parte aderentă, da, care se lipește pe piele sau se lipește pe ciorap, depinde, deci nu trebuie neapărat pe piele să fie sau dacă dorești să-i pui aici deasupra capului, poți să ai o bendiță, o cordeluță subțirică pe care să îi pui. Și partea aderentă este formată din polietilenă de uz medical și adeziv hipoalergenic. Acești plasturi sunt non-transdermici, nu provoacă reacții adverse și nu dau dependență. Da? Plasturii sunt patentați și sunt rezultate de peste 70 de studii chimice. Da? La început s-a înscris de 80. Da? Deci, probabil, între timp, chiar mai mult au crescut. Și haideți să vedem cum funcționează de fapt această tehnologie. Da?
Corpul nostru emite căldură. Căldura este sub formă de lumină infraroșie, da? Când îi plasăm pe piele acești plasturi, da, pe aceste puncte de acupunctură, cum am zis la început, ei vor absorbi lumina infraroșie pe care corpul nostru o emană și o să o reflecte înapoi pe lungimi de undă benefice. Prin această reflectare, această lumină, această energie reflectată, va fi reabsorbită de celule și va determina practic autovindecarea corpului pentru că vor stimula circuitul energiei pe meridianele energetice. Practic se deblochează meridianele, da? Deci ceea ce vindecă este capacitatea proprie a corpului de a se vindeca, care este stimulată prin stimularea și deblocarea energiei, da? Se restabilește ca atare echilibrul, cum v-am și spus, care este de fapt starea naturală în care noi ne-am născut și în care nu ne mai aflăm niciunul, da? Momentan. Cum ne ajută, deci, fototerapia, ca și rezultate, pe scurt, pentru că o să vedeți și mai încolo când o să le prezint. Uh, deci, acești plasturi stimulează meridianele energetice, punctele de acupunctură și vor duce la producerea de celule stem, da? O să vedeți imediat, de fapt, cum se întâmplă. Ce apare? Apare reducerea inflamației, crește nivelul de energie, se combate oboseala, stresul, durerea, inflamația, se restabilește greutatea corporală, îmbunătățesc performanța fizică, mentală, capacitatea sistemului imunitar este crescută și de asemenea se accelerează procesul de vindecare. Aici jos vedeți portofoliul de plasturi, da? Acele pachețele frumoase și chiar și kitul de frumusețe a la vida cu crema de zi de noapte și cu plasturii a la vida. Și omulețul nostru în partea stângă cu plasturele pe umăr, da? Un pachet de plasturi conține de regulă 30 de bucăți. Există 3 pachete care conțin 15 perechi, da? Și un pachet este destinat animalelor. Riscul de alergie este zero, plasturii sunt hipoalergenici și sunt impermeabili. Plasturii se poartă de regulă 12 ore, da? Ei se pot purta până la 24 de ore. De regulă îi purtăm 5 zile consecutiv, da? Și 2 zile se fac pauză, da? Acum, în funcție de cum vă alegeți voi, dar e bine să începem de luni și atunci până vineri, iar sâmbătă și duminică se face pauză. Este importantă hidratarea și să bem foarte multă apă. Apropo de apă, haideți să bem și acum un picuț de apă, că apa e foarte indicată. Așa. Și ei nu interferează cu consumul obișnuit de alimente, da? Băuturi sau alte tratamente. Nu provoacă dependență și, cum am zis, este foarte importantă hidratarea. Sunt contraindicați femeilor însărcinate sau care alăptează, celor care fac chimioterapie din cauza efectului de detox. Da? Aici, bineînțeles că există și anumiți plasturi care se pot totuși folosi, cum este aionul, de exemplu. X39 este unicul plasture din lume, de fapt, sau produs din lume, care te ajută să-ți activezi celulele stem, da? Deci te ajută să îți regenerezi corpul și care nu introduce nimic în corp. Da? Pentru că există terapii care introduc diferite substanțe, da? Prin care tu poți să îți dezvolți propriile sau să primești celule stem. Da? Ce se întâmplă de fapt? Acești plasturi cresc nivelul unei peptide, peptida GHK cupru. Peptida este aceea care susține procesul natural de regenerare și de activare a propriilor celule stem. Deci, în mod normal, noi avem această peptidă în corp, dar după 40 de ani, această peptidă nu mai este capabilă să genereze celulele stem în ritmul în care făcea înainte. Deci, corpul nostru
nu va mai primi celule sănătoase, da? Și când va genera celulele STEM, ele nu vor fi, deci nu sunt suficiente, da? Și atunci, bineînțeles că apare necesitatea de a folosi foarte ușor acest plasture. O să vedeți și mai încolo și vedeți și în desenul de jos, care are două poziții în care se plasează. Ce se observă când începem să folosim acest plasture, da? Și sunt testimoniale foarte multe în bibliografie și pe grupul, deci pe canalul de YouTube al plasturilor și al fototerapiei, găsiți foarte multe testimoniale, de asemenea și pe grupul meu de regenerare celulară sau chiar pe grupul dedicat de Telegram, există foarte multe testimoniale de utilizare a acestor plasturi, da? În care oamenii care i-au utilizat au venit să ne spună, da, ce mulțumiți sunt. Deci, când începem să-i folosim, se îmbunătățește aspectul pielii, da? Simțim o energie foarte mare în organism, da? Deci avem mai multă putere, somnul este de calitate și, de asemenea, se reduc aspectul cicatricilor. Bineînțeles că acest lucru nu se întâmplă în 2 zile, da? Deci rezultatele se văd, de fapt, după câteva săptămâni de utilizare a produsului și se recomandă de regulă cel puțin 3 luni sau 6 luni de zile ca să folosești plasturii în regenerare. Ei încep să determine regenerarea, să determine circuitul continuu al energiei pe meridiane și o să vedeți la slide-ul cu regenerare cum funcționează de fapt. Însă, în funcție de cum este sistemul nostru energetic, poate să nevoie de o mai multă forță, da? Așa că durează mai puțin sau mai mult în funcție de corpul fiecăruia. Și, de fapt, ce se produce după câteva săptămâni, se observă această reducere a cicatricilor, da? Dar durează mai mult până să dispară. Se produce o remodelare. Funcționează foarte bine în combinație cu X49, da? De asemenea, deci punctele pe care se plasează este marea vertebră, da? Acolo unde vertebra este proeminentă, care se găsește și pe un important punct de acupunctură aflat și pe micul circuit ceresc în cicung, deci un punct puternic energetic, da? Îl vedeți în partea stângă jos, respectiv la 2 degete sub ombilic, în alt punct unde se găsește rezervorul suplimentar de energie siatandien din Qigong, care e la baza medicinii tradiționale chineze. Deci aceste 2 puncte sunt cele care sunt indicate a plasa X39, dar el de asemenea se poate plasa și pe punctul dureros, da? Când, de exemplu, ai un Fernsehsporn sau cum se numește în talpă, da, ai, nu știu acum cum se zice în română, că nu-mi vine să zic, ai ceva cioc, da, la talpă, de exemplu, poți să spui acolo X39, da, sau pe orice alt punct dureros, da, lângă rană, dacă este rană, da. X39 se folosește foarte bine cu performanță cu X49, care este de asemenea un plasture extraordinar. El promovează forța, rezistența și performanța, ne dă mult mai multă energie, dar în același timp susține sistemul cardiovascular sănătos. Da? Promovează recuperarea după exercițiile fizice, reduce durerile musculare și sprijină pierderea de grăsime, este de fapt inclus în protocolul de reglare a greutății corporale, bineînțeles utilizat cu o dietă sănătoasă și câteva exerciții fizice. Eu aici vreau să adaug, pentru că am și în derulare programul de remodelare cu plasturi, foarte mult emoțional, mental, pentru că acele straturi depuse au la bază niște emoții și niște convingeri, deci nu ajunge numai să te înfometești, să-ți chinui corpul, trebuie puțin să-ți dai seama că de ce ai vrut tu să fii văzută și ai crescut așa mare sau ce te sperie, ce frici ai că ți-ai făcut protecție. Dar aceasta este o altă temă suplimentară, dar foarte interesantă. De asemenea, acest plasture sprijină riscurile asociate cu bolile cronice și are marele, denotați-vă, marele beneficiu că protejează împotriva radiațiilor 5G.
Așadar, ce poate fi mai frumos decât să introduci un asemenea plasture care te costă mai ieftin decât o cafea, da? Dă mai multă rezistență, da, mai multă stamină, ai mai multă forță, da? Ceea ce fiecare are nevoie, nu mă refer numai la tineri, că fiica mea are 33 de ani și ea a și sesizat că în câteva zile a simțit acest plus de energie. Ce să mai zicem de noi cei care suntem niște tineri și avem 30 de ani pe un picior, cum să zic că nu avem nevoie de asemenea plasturi care să ne dea mai multă energie și să performăm. De asemenea, accelerează creșterea părului, asta am observat și eu că trebuie să îl tai destul de des, dar asta este foarte bine și ne dă oase mai solide, ceea ce iar este un lucru extraordinar, da? Și de care toată lumea are nevoie. Așadar, acestea sunt plasturii de bază și foarte performanți, dar bineînțeles că protocoalele conțin combinații la ce avem noi nevoie și vă prezint în continuare plasturile care ne ajută să reducem stresul mental și fizic, de asemenea inflamația și depresia. Da? Este vorba de Aeon, care se găsește în pliculețe cu pachetele cu 30 de bucăți, da? Și nici nu ai nevoie de un pachet întreg, pentru că 20 de plasturi îți ajung ție 4 săptămâni și în 4 săptămâni poți să îți faci protocolul de reglare pentru reducerea stresului, de echilibrare cerebrală. O să vi-l prezint imediat. Acest plasture ce face de fapt? El ajută în echilibrarea sistemului nervos, în același timp îți îmbunătățește puterea de concentrare și poate să amelioreze și durerile, da? De exemplu, dacă ți-ai lovit piciorul din greșeală și ți s-a umflat, da? Ai făcut o mică întorsă, îl folosești și pui acest plasture, el va scădea inflamația, da? Dacă te și doare, da? Îl combini cu Ice Wave pentru durere sau chiar la durerile cronice funcționează împreună, da? Sunt eficienți în terapia anti-aging, da? Plasturile Aeon este și inclus și în protocolul de curățare a intestinelor sau de scăderea burticii. Da. Se folosește și în durerile cronice sau acute, da. Bineînțeles că aici trebuie să avem în vedere și circuitul meridianului pe care este durerea, da, pentru că de regulă se folosește în durere Ice Wave, care se pune și la capete de meridian, dar asta este o tematică deja avansată, da? Cu fiecare plasture pe care îl comandați, primiți un pachet, o cărticică, da? Micuță în care vi se indică locurile unde se plasează, da? De regulă. Deci, cum am și zis, acest aeon ne asigură nouă o claritate, da, mentală și ne reduce stresul prin acest numit protocol de echilibrare cerebrală. Și vedem aici jos, în partea de jos, sunt cele 5 poziții, da, cu cele 5 zile consecutiv dintr-o săptămână, care se repetă apoi 4 săptămâni. Este o procedură foarte ușoară, deci 20 de plasturi vă ajung pentru această procedură de echilibrare cerebrală și acest lucru este necesar fiecăruia din cei care suntem aici prezenți, pentru că niciunul nu putem să zicem că avem creierul echilibrat. Și acest lucru putem să-l și verificăm dacă luăm acest test să-l facem, sigur avem măcar o bifă, da? Așadar, nu este nimica dificil decât seara să lipim în aceste puncte, da? Dacă nu putem să lipim, să zicem, în vârful capului din cauza că aici ne-am lipit de păr, o să folosim o bendiță, da, pe care îl lipim. Deci nu trebuie să fie lipit direct pe păr sau pe cap, da? Deci pentru reducerea stresului și somnului aici pe scurt, da? V-am arătat și punctul al treilea ochi, da? Cum e aici la mine, unde se lipește aeonul, da? Pentru acolo e mai jos, da? Nu e nicio problemă, e și mai frumos și vom obține somnul de calitate și concentrarea, claritatea mentală. Alt plasure care mi-am propus să vi-l prezint este pentru energie. Deci acest Energy Enhancer, după cum îi spune și numele lui, el într-un pachet are 15 perechi, da?
Deci se folosește de 15 ori, pentru că un pachet, da? Pentru că se folosesc în perechi. Întotdeauna cel maro se pune pe partea stângă a corpului, iar cel alb pe partea dreaptă a corpului. Și ce face acest plastru? În primul rând, după numele lui, el ne dă energie, da? Energia se creează prin arderea grăsimilor cu 22%, deci însoțește și protocolul de reglare a greutății. De asemenea, e normal că el combate oboseala cronică și în protocolul acesta de care am zis de reglarea greutății se folosește împreună cu alți doi plasturi, SP6 și glutation. Îmbunătățește performanțele sportive. Noi avem sportivi în România care folosesc acești plasturi, da? Și îmbunătățește performanțele. De asemenea, ne da vitalitate, da? Plasturile Energy Enhancer este plasturile de bază folosit în detox, da? Există o procedură foarte frumoasă de detox pe cele 5 elemente, da? 5 elemente sau cele 5 organe perechi, conform medicinii tradiționale chineze, deci 5 zile, da? În care se lucrează pe aceste perechi de meridiane, da? Se începe cu ficatul, deci în prima zi ficatul și vesica biliară, da? Și așa se continuă apoi în fiecare zi. Energy Enhancer se plasează unul pe meridianul, de exemplu, prima zi ficat și altul pentru vezica biliară. Cam așa funcționează în mare, vă spun acum. Dar, de asemenea, să știți că dacă sunteți obosiți, da, este foarte simplu să iei doi plasturi, da, și puteți să găsiți și pe grupul de LiveStem. Am avut o postare de la o doamnă din grupul meu de prieteni, da, nu trebuia mult tradus din limba engleză pentru că ea și-a arătat piciorașele frumoase unde a plasat plasturile pe punctul K1, da? Aici nu este indicat în desenul acesta, dar l-a plasat pe K1. K1 este punctul de pornire a meridianului rinichiului aflat pe talpă, da? În spatele pernițelor și pe piciorul stâng a pus plasturile maro, iar pe piciorul drept a pus plasturile alb. Și acest lucru a contribuit la boostul de energie, da, și la, cum să zic, eliberarea și primirea acestei energii suplimentare în te-ai mai simțit obosit, da? Pentru că, în general, când ești obosit, ai un dezechilibru pe meridianul rinichiului, da? Și ai nevoie să-ți crești vitalitatea, da? Deci asta e o metodă foarte simplă cu Energy Enhancer, da? Bineînțeles că mai putem să tapotăm în poarta vieții, la spate, puteți învăța cine e interesat, deci cum cu mine în antrenamentele de sănătate diferite, alte lucruri pe care le mai combinăm, da? Uite, aici este protocolul de Energy Booster, da? Care se face de regulă 4 zile consecutiv, când se începe și îți dorești mai multă energie, da? Și apoi îți dai seama care poziție îți place și poți să repeți de 2-4 ori pe săptămână, da? Deci pentru cei care au de învățat, da? Și sunt la școală, sunt la facultate, sunt, eu știu, în diferite cursuri, în diferite examene, da? Pot să folosească AE1 pentru concentrare și Plasul Energy Enhancer pentru boostul de energie. În prima zi se pune pe meridianul rinichiului, da, K3 de la kidney, în a doua zi pe meridianul pericardium pentru echilibrarea emoțională, în a treia zi pe meridianul stomacului pe renumitul punct din Qigong Tsusanli sau este 36, unul din cele mai importante puncte energetice, și în a patra zi pe primul punct al meridianului plămânului, LU1, de la lungs. Da, de asemenea, din ce v-am prezentat aici, da, din acești doi plasturi, ei ne ajută în susținere în claritate mentală. Da? Există un protocol care cui nu îi trebuie. Da? Dacă ar fi acum să vă întreb, ați fi vreunul care n-ați ridicat mâna, că aveți nevoie de claritate mentală, nu trebuie să fim elevi, studenți, da? Că ei au oricum nevoie sau să lucrăm cu cifre ori în programare. Cred că fiecare avem nevoie să ne bucurăm de claritate mentală, focus și concentrare. Și putem obține acest lucru cu această combinație de plasturi și nu este
deloc dificil. De asemenea, folosim X39, așadar putem doar prin simpla plasare în aceste trei puncte să ne îmbunătățim focusul, să ne aducem liniștea mentală și să ne reducem stresul. Minim 3 zile, 30 de zile se va folosi. Pentru somnul liniștit, m-am gândit să vă prezint și Silent Night, pentru că există și persoane care au, poate iau pastile, da? Deci au o provocare cronică legată de somn. Bineînțeles că aici recomand și studierea momentului în care au apărut aceste tematici, pentru că sunt legate foarte mult emoțional. Și de asemenea, fiți atenți dacă cumva este între orele 1 și 3 noaptea, s-ar putea să fie din cauza ficatului plin de furie, frustrare, adunat în timp, nu neapărat acum, deci s-ar putea să fie și alte provocări. Dar plasturile care se mai atașează și se folosește în funcție de, am zis, fiecare la ce provocări are, este Silent Night. După numele lui este noapte liniștită, da? Și îmbunătățește somnul, da? Și procesul de respirație. Durata somnului crește cu 66%, dovedită clinică. Acum vreau să vă spun un lucru. Cei care nu credeți în acești plasturi, nu veți obține rezultate, da? Pentru că niciodată nu obținem rezultate în ceva în care noi nu credem, da? Adică eu cel puțin nu mai cred în medicamente, da? Și aici pot să vă povestesc, poate nu acum, o altă istorie ce mi s-a întâmplat cu doctorul dermatolog, dar de ce să nu vă spun, da? Deci mi-au apărut niște bubițe anul trecut în vară sub braț, da? Și m-am mirat pentru că n-avea de ce să-mi apară, că de spălat mă spăl, produse din astea deo nu prea folosesc decât foarte cu mare atenție, da? Și erau acele bubițe cumva adunate, da? Și bineînțeles că m-am dus la doctor, ca orice om normal, dar a fost pentru mine, și dacă stau în Austria, a fost un șoc acea întâlnire cu doctorul, pentru că cred că a durat 5 minute. Niciodată n-a fost în viața mea așa o întâlnire scurtă cu un medic, da? Și aveam atunci o provocare în zona buricului și o provocare sub braț. Și m-am dus și i-am arătat și mi-a dat pentru ambele, a zis, este ceva diferit, acolo ai un fel, dincolo ai alt fel, dar îți dau același lucru. În momentul în care el mi-a dat aceeași cremă, eu m-am lămurit. M-am lămurit în sensul că am zis mulțumesc frumos, da? Am înțeles, m-am dus, mi-am cumpărat cremă, da, totuși am făcut un gest, dar nu am folosit absolut nimic din ce mi-a dat, da? Atunci am început să fac niște curățări, da? Pentru că oricum eram deja în studiul Qigong-ului, să fac niște tapotări sub braț, da? Și cred că m-am spălat și cu bicarbonat de sodiu și cred că a doua zi n-am mai avut nimic. Deci toate bubițele au dispărut. Practic a fost și un detox, da? O curățare a corpului și mai ales aici sub braț, da? Că acum am făcut o paranteză, dar să o și continui, este nevoie, este unul din cele 4 puncte slabe, cum zicea maestru internațional Lin Kai-Tin, de Qigong, unde se fac curățări, da? Și în fiecare zi este bine să batem sub braț, da? 108 ori, deci 1 minut până la 3 minute, sub fiecare braț, ca să curățăm bila, da? Și să curățăm limfa. Deci este foarte, foarte important și așadar, nu așteptați să vă apară bubițele alea, să trăiți aceeași experiență pe care am trăit-o eu și să începeți să folosiți și metodele pe care eu acum vi le-am spus. Da, deci Silent Night ne optimizează sistemul nervos, da? Și ne ajută să avem un somn liniștit. Eu folosesc pentru somn de performanță Aeon și Alavida, da? Niciodată Silent Night, dar sunt persoane care au nevoie de mai mult ca să doarmă și atunci folosesc combinat. Deci e bine să încercăm toate variantele, da? De asemenea, ultimul plasture care o să vi-l prezint astăzi este glutationul, care trebuie să fie la fiecare în pliculețul acasă, da, de plasturi, pentru că el
ajută la creșterea imunității corpului. Deci stimulează producția de antioxidanți. Da? Glutationul este principalul antioxidant al organismului și există tratamente cu glutation, există injecții sau în fine, da? Ceea ce nu ai nevoie pentru că nici nu este scump să folosești acest plasturi de glutation și este și mult mai simplu, da? Deci dacă, de exemplu, te simți că te doare puțin gâtul, da? Și te simți că începi să răcești, pui un plastru de glutation aici la baza gâtului, da? Sau dacă ai provocări la nivelul ficatului, da? Și știi că ai anumite provocări, pui glutationul la piciorul drept, între degetul mare și degetul altor, pe punctul un pic mai sus, LV3, da? Dar există protocoale și puteți să le aflați, da? Ce face glutationul? Intervine în detoxifierea corpului, eliberează toxinele, cât și ajută în afecțiunile intestinale. Deci în protocolul de detox el este prezent mereu, plasat la 4 degete sub buric, da? În acel protocol. De asemenea, să nu uităm de detoxul de metale grele, care iară este o provocare pentru fiecare dintre noi și ca atare și glutationul este necesar să îl avem în casă. În cadrul inflamațiilor cronice se folosește împreună cu AEON prin dubla stivuire, da? Acum mai există niște protocoale legate de anxietate, da? Sau, uitați-vă, aici este cel cu pe timp de noapte combinat între Alavida și Silent Night, când Silent Night-ul se pune pe meridianul pericardium, da? Deci există, sau chiar în cazul în care ai atacuri de panică, da? Sau o depresie mai profundă, ai nevoie de o liniștire mai mare și atunci se folosește triunghiul lui Buddha, da? Cu cel aici din partea de jos, cu cele 3 poziții în combinații de plasturi. Dar bineînțeles că aceste protocoale le primiți de la persoanele care vă invitat astăzi aici, care sunt partenerii cu care veți colabora în continuare. De regulă așa se procedează, da? Sau dacă nu aveți încă niciun consultant, puteți cu drag să vă adresați mie sau echipei mele și să intrați în grupul de regenerare celulară. Pentru vitalitate și regenerare, da, care este folosită, folosim plastul X69 și X49, amândoi se plasează în două puncte cheie, da? Adică pe marea vertebră și respectiv la 2 degete sub ombilic. Și am dorit să vă arăt și desenul cu omulețul din partea stângă. Mai de mult în prezentări începeam cu acest desen, da? Dar am zis că poate este mai bine să-l arăt la sfârșit, în care de fapt este micul circuit ceresc din Qigong, care este la baza medicinii tradiționale chineze. Și dacă nu știți acest lucru, da? Uitați-vă frumos unde se plasează cei 2 plasturi și vedeți că unul este pe marea vertebră, este la spate, deci pe coloana vertebrală, da? Și celălalt este în față. Deci, practic, acestea sunt cele 2 meridiane, conceptor și guvernor, de bază din corpul nostru și acești 2 plasturi plasați acolo vor întreține acest circuit energetic, da? Care alimentează apoi cu corpul nostru și celelalte 12 perechi de meridiane. Deci, prin urmare, numai uitându-vă la acest desen, puteți înțelege ce importanță au acești 2 plasturi, faptul că asigură, cum ziceam eu, o acupunctură continuă, da? Adică energia circulă. Acum, bineînțeles de provocările fiecăruia, da? Care poate n-ați folosit alte tehnici până acum, da? Și n-ați folosit poate produse complementare sau n-ați făcut nici exerciții, este mai provocator și trebuie să-i folosiți o perioadă mai lungă de timp ca să vedeți rezultate. Dar acum să înțelegeți de fapt ce fac acești plasturi, da? Ce frumos și ce ne pot ajuta și cât de simplu ne ajută. Acum, pentru achiziționarea acestor plasturi, da?
Contactați persoana care v-a invitat în seara asta aici, dacă doriți să vă înscrieți, da? Există trei pachete, da? Trei kituri de înscriere, da? Kitul Core, da? La care luați 6 pachete, da? Sau combinații de pachete, da? Puteți lua doar 3 pachete pentru că un plasture X39 are o valoare cât două, să zicem, AEON, da? Deci le puteți combina și să vă alegeți, bineînțeles, discutați cu partenerul vostru cea mai bună soluție pentru ce aveți nevoie și vă faceți un plan de sănătate ca să vedeți ce anume aveți nevoie în următoarele 6 luni și în funcție de bugetul de investiție vă programați achiziționarea lor, pentru că o lună nu va ajunge. Așa că plasturii nu sunt pastile, da? Chiar dacă durerea ta scade, da? Ea s-ar putea să revină și atunci e bine să vezi care e cauza ei și să începi cu un detox, să începi cu o echilibrare cerebrală și apoi să vezi mai departe unde ai nevoie și ce ai de făcut. Al doilea pachet, da, kit, este kitul avansat. Acum aici n-am făcut calcule, am avut alte slide-uri în care am făcut, dar puteți și voi să faceți. Plasturile îți iese mult mai ieftin, dar e adevărat că investești mai mult, dar aici vă cuplați o familie sau mai mulți prieteni împreună. Dacă începeți, să zicem, și nu aveți posibilitate, luați 12 pachete aici, da? Respectiv la kitul premium, unde se iau 40 de pachete, da? Prețul pe plasture și pe pachet va fi mai mic, da? Acum, eu am făcut o ofertă personalizată, adică am încercat să găsesc o soluție pentru fiecare. Deci dacă doriți doar să vă faceți o echilibrare cerebrală și să creșteți energia, da? Puteți să apelați 3 persoane, da? 3 tineri, să zicem, sau 3 persoane într-o familie și să luați kitul Core, da? Și atunci aveți alege 3 pachete de AEON, am zis eu, și 3 pachete de Energy Enhancer, da? Sau dacă sunteți mai mulți, puteți să luați avansat sau premium, bineînțeles că investiția va fi mai mică. Deci nu este foarte mult, pentru cele 4 săptămâni va fi 600 de lei, ceea ce este foarte puțin. Acum n-am calculat cât costă un pachet de țigări sau cât costă o cafea, dar puteți și singuri să vă uitați, da? De asemenea, dacă dorești să folosești pentru energie și în direcția regenerării X39, atunci vor fi 2 persoane la kitul Core, respectiv 4 la kitul Advanced, deci veți avea o investiție puțin mai mare, dar de asemenea foarte convenabilă. Și dacă te interesează să începi direct cu un detox, da? Pentru că, să zicem, poate la început vrei numai să vezi cum te-ai liniștit, cum te concentrezi și cum ai mai multă energie, da? Și după aia să-ți dai drumul să zici, hai că eu acum chiar doresc să introduc acești plasturi și să-i folosesc pentru toate provocările mele, da? Și atunci o să încep, bineînțeles, cu detoxul, ceea ce puteți face o familie, 2 persoane cu kitul Core sau 4 persoane cu kitul avansat. Dacă de la început însă știi că dorești să faci mai departe cu regenerarea celulară, da? Atunci bineînțeles că o să-ți iei kitul avansat, da? Cu 12 pachete sau cel premium. Deci în funcție de ceea ce vă doriți, da? Discutați cu persoana care v-a chemat astăzi aici, da? Și o să vă indice cea mai bună soluție. Puteți să intrați ca și partener. Acum eu am pregătit numai partea de partener, dar puteți să intrați și ca și client preferențial sau preferențial plus. Asta înseamnă client preferențial că veți face o comandă în fiecare lună și veți avea prețul de partener, da? Dacă sunteți preferențial plus, veți plăti la început o taxă de $25, cred că este, da, dar în aceasta veți avea și cadouri în plasturi, cred că aproape în fiecare lună, dar prețul va fi prețul de partener. În schimb, aici veți putea să vă drămuiți și să vă calculați în așa fel încât să vă luați în fiecare lună
plasturii care aveți nevoie pentru voi și cei cu care îi consumați, deci familia voastră, da. Așa, da, și ce vreau să vă spun, ceva colateral care este nu neapărat legat de plasturi, este programul frumos pe care eu îl desfășor în cadrul grupului meu de regenerare celulară, pentru că eu am în fiecare miercuri Ziua Sănătății cu un antrenament cadou pentru toată lumea care participă dimineața sau seara de la ora 9, dar am în același timp grupe de practică în care practic Qigong, da? Și am un program foarte frumos în care urmăresc toate de acest Detox Life și programul are 7 sesiuni. Primele două sunt generale și următoarele sunt pe elemente. Da, acest program este sub formă înregistrată și cine dorește să îl folosească are ocazia să mă contacteze pentru că acum este la promoție 60% până în data de 22, deci de solstițiu. Da, deci aceasta a fost prezentarea astăzi. O să, înainte de a vă arăta exercițiul sau prima dată o să vă arăt exercițiul, apoi puteți să puneți întrebări, da? O să vă scriu în chat grupul sau o să o rog pe Mariana că ea are, cred că, acces la WhatsApp, acum mai bine decât mine, să vă scrie grupurile mele în care eu ofer consultanțele acestea de eliberare emoțională și de Qigong, cine crede că dorește să le folosească și să cunoască și aceste exerciții, da? Pentru comanda plasturilor, o să vă rog să luați legătura cu persoana care v-a chemat astăzi aici, da? Și să vă deie cea mai bună soluție pentru ca să vă bucurați de sănătatea voastră, da? Ce frumos număr! Da, și haideți acum să vă arăt un exercițiu foarte ușor pentru activarea creierului, da, și echilibrarea emisferelor cerebrale, da, care eu nici n-am știut care rezultatele astea, dar căutând exerciții Brain Gym, mi-a fost arătat, da, și ne ridicăm, da. Exercițiul este foarte simplu, da, și reprezintă, o să ridicăm picioarele și o să tapotăm, ștampilăm cu cealaltă mână, da? Atenția o să fie pe picior. Deci atenția este acolo unde lucrăm. Și acest lucru se face de 60 de ori, da? Bineînțeles, aici nu este necesar să ridicați cât de sus piciorul, dar dacă ridicați piciorul cât mai sus, da? Sau poate chiar combinați cu tapotări cu cotul, puteți să duceți și la reducerea, remodelarea corpului, da? În schimb, acest exercițiu, da, vă echilibrează emisferele cerebrale. Atenția este la picioare, la genunchi, deasupra genunchiului. Timp de un minuțel se face acest exercițiu. Deci mâna opusă tapotează celălalt picior. Cu mâna dreaptă, piciorul stâng și cu mâna stângă, piciorul drept. Să știți că aceste exerciții pe care eu le arăt și le folosesc sunt foarte ușoare și poate nu întâmplător că mă cheamă Simona pentru că vine de la Est. Îmi plac foarte mult lucrurile simple și dacă la început poate mă complicam și când eram elevă și studentă, căutam să fiu tot mai perfectă și să știu toate lucrurile. Am înțeles că lucrurile simple sunt cele mai importante. Încet, încetișor ne oprim și revenim
Și vă rog să deschideți camerele și dacă cineva are întrebări, o să mă uit un pic și în chat. Da, Mirela, ești pentru prima dată. Mă bucur. Pentru gastrită, da. Pentru gastrită există un protocol, da? Uh, ai putea să faci, nu știu acum pe de rost protocolul, există în catalog, de regulă se pune Aeon pe locul, pe chiar pe stomac, la 6 degete, între buric și sâni, da? Aici este un punct, cam pe aici, da? Se poate lipi un plasture sau poți să simplu să faci un exercițiu Qigong de tapotare timp de 3 minute cu conectare la nivelul buricului. Dar dacă ai gastrită, aia pleacă de la îngrijorare, ai niște griji, deci trebuie să vezi și la aia. Plastrul la eon de regulă la gastrită se folosește, dar și X39, da? Dar există și un protocol. Mariana, tu ai reușit să pui? Da. Da. Mariana v-a pus și grupul de pe Facebook, fiecare cum simte. Dacă mai sunt și alte întrebări, cu drag. Înregistrarea o să vă pun, dacă nu seara asta, atunci mâine dimineață. Da, vă îmbrățișez cu drag, să aveți o noapte binecuvântată și să ne vedem cu bine, chiar și să ne cunoaștem. Da, ia să vedem, Sanda întreabă ceva. Uh, Bună seara, aș vrea să știu dacă îmi pot ajuta mama care are demență senilă și pancreatită medicamentoasă. Da. Păi mama ta poate să folosească X39 și X49. Ea o să direct pe punctele care le-am zis, o să primească o rezistență mult mai mare, iar pentru demență, bineînțeles că e AEON. Acum, vreau să vă zic că acești plasturi nu fac minuni, da? Deci trebuie să-i folosiți mai mult timp. Dar eu am și testimoniale pe care le-am pus cu o doamnă în vârstă care 3 luni de zile a folosit X39 și a primit mai multă energie și a știut să-și facă patul singură și fiica ei a fost așa de încântată. Deci eu aș cumpăra toți plasturii din lume dacă mama mea ar mai trăi și i-aș da tot ce aș putea să fac pentru ea, să o văd bucuroasă, chiar dacă demența asta nu se va vindeca, da? Pentru că este o boală foarte, dar îi putem ajuta ca să aibă poftă de viață și să fie mai liniștiți. Deci eu puteți folosi și Energy Enhancer pe tălpi ca să primească energie dacă nu considerați că e scump să vă luați X39. Dar luați legătura cu cineva chemat astăzi aici și să vă ajută, pentru că merită să ne avem grijă de părinții noștri și atâta cât îi mai avem, îmbrățișați-o în fiecare zi și îmbrățișați-o și în locul meu, pentru că dacă ar fi mama mea, aș îmbrățișa-o și eu, dar a mea nu mai este, din păcate. Da. Uite că Alina ne și spune, da? Carnosină, Aion și X39. Da, da, pentru hepatită. Păi, pentru hepatită, pentru că este la ficat, este un protocol, dar în general glutationul este bun la ficat pe LV3, da? Da. Eu, întrebări sunt multe, știu. Deci pe grupul de suport puteți să puneți și întrebări, da? Și acolo primiți și răspunsuri. Haideți să ne îmbrățișăm și vă doresc să aveți o noapte binecuvântată. Vă mulțumesc. Vă îmbrățișez. Și vă aștept la programele de sănătate. Să veniți, o să vedeți ce frumos ne distrăm. Cel puțin puteți să veniți miercuri, da? Miercuri este în fiecare miercuri gratuit, dimineața de la 9 sau seara de la orele 9, ora României. N-aveți cum să nu ajungeți și acolo o să practicați cu mine timp de o jumătate de oră
și luați-vă acest timp, da? Puteți să accesați acel link de pe grupul Dansul Recunoștinței, puteți căuta profilul pe Facebook sau de pe grupul de regenerare celulară, un grup public, ca să afleți să intrați acolo. Vă îmbrățișez cu drag, mulțumesc Mariana, Jana, Elena Mareș, tuturor care ați fost în seara asta prezenți. Să avem o noapte binecuvântată!